Ore întregi, un singur om stătea cocoțat pe un acoperiș alunecos în centrul vechi al Bucureștiului, cu pușca în mână, ținând sub observație o stradă goală unde familia lui se adunase pentru o discuție pașnică. Nu știa nimeni dacă poliția va sosi la timp sau dacă gloanțele vor curge mai întâi, transformând o ceartă de familie într-un masacru care avea să zguduie tot cartierul. Dar hai să ne întoarcem la început, acolo unde totul părea doar o joacă periculoasă de băieți din Mahala, 15 iulie 1989. 11:45 noaptea, în spatele unui bloc gri și crăpat din ferentari, Bucureștiul de dinainte de Revoluție, unde aerul mirosea a fum de cărbune ars și a benzină ieftină de la Dacia veche parcată pe trotuar. Sirenele de la marginea orașului răsunau slab, ca un ecou îndepărtat al haosului care se pregătea să izbucnească în țară. Dar aici, în acest colț uitat, lumea se învârtea în jurul clanului Popescu. Un grup de contrabandiști cu legături în portul Constanța, care controlau traficul de țigări și alcool adus din Iugoslavia, sub nasul miliției corupte. Ion Popescu, pe atunci un puști de 17 ani cu părul negru și zburlit, părul moștenit de la unchiul său, Gheorghe Tăietorul Popescu, șeful clanului, stătea ghemuit în umbra unui container ruginit. Inima îi bătea tare în piept, ca un motor defectat, iar mâinile îi tremurau ușor când ținea strâns un pumnal vechi, cu mânerul înfășurat în bandă adezivă. Mirosul de sudoare, amestecat cu fumul de țigară ieftină de la Carpați, umplea aerul din jurul lui. Unchiul Gheorghe, un bărbat masiv cu față brăzdată de cicatrici și un costum gri, uzat, care atârna pe umerii lui lați, șoptea ordinele către doi dintre oamenii săi de încredere. Vasile Câinele, sergentul de arme al clanului, un tip scund și musculos cu tatuaje de închisori pe brațe, un craniu înconjurat de spini, simbolul vechilor deținuți din Jilava, și Mihai, consilierul, un fost contabil care acum ținea evidența afacerilor în caiete ascunse sub podeaua unei cârciumi de pe calea Rahovei. "Stai liniștit, băiete," îi șopti unchiul Ionului, punându-i o mână grea pe umăr. Vocea lui era răgușită, ca și cum ar fi mestecat pietriș toată viața. "Asta e lumea noastră, familie, loialitate, cine trădează plătește cu sânge." Ion în cuviință, dar în stomac, simțea un nod. El era nepotul lui Gheorghe, fiul surorii mai mici, care murise tânără în acel accident dubios de mașină pe autostrada București-Pitești. Un accident aranjat de rivali, șopteau bătrânii din clan. De mic, Ion fusese crescut în umbra unchiului, învățând să fure portofele din piețele aglomerate, să negocieze cu șoferii de camion la marginea drumului european E70, să ascundă pachete de marfă în portbagajul unei Lada vechi, dar în adâncul sufletului băiatul visa la altceva, o viață curată, poate o școală tehnică, un loc de muncă la uzina din Colentina, departe de acest ciclu de violență care mirosea a frică perpetuă. În noaptea aceea misiunea era simplă, sau așa ziceau ei. Un transport de whisky contrabandat din Turcia trebuia să ajungă la un depozit abandonat pe malul Dâmboviței. Dar rivalii din clanul Ionescu, conduși de un fost aliat pe nume Radu Vulpea, aflaseră de afacere. Ion fu trimis să pâdească intrarea, ascuns după un morman de cauciucuri arse care duhneau a cauciuc topit. Lumina slabă a unui felinar pâlpâia pe pereții scoroși ai blocului, aruncând umbre lungi care păreau să se miște singure. Auzi pașii grei ai lui Vasile apropiindu-se, urmat de zgomotul metalic al unui pistol Makarov scos din toc, arma standard a milițienilor, dar acum în mâinile lor. Au venit doi din partea lui Radu, mormăi Vasile, suflând fum de țigară peste umărul lui Ion. "Vrem să negociem, dar dacă miroase a trădare, îi umplem de găuri." Tu poți simți tensiunea în aer, nu-i așa? Mirosul umed al râului Dâmbovița, amestecat cu cel de rugină și benzină, sunetul apei lovindu-se de maluri de beton crăpat și șoaptele înfundate ale oamenilor care se adunau în umbră.
Unchiul Gheorghe ieși primul în lumină, cu un zâmbet fals pe buze, purtând o cravată roșie strânsă la gât ca un șarpe gata să muște. Radu Vulpea a apărut din cealaltă parte, flancat de 2 bodyguardi în jachete de piele uzate, cu cămăși descheiate care lăsau să se vadă lanțuri de aur ieftine și tatuaje proaspete. Un vultur cu gheare, emblema clanului Ionescu. Negocierea începu calm, în jurul unui butoi vechi folosit ca masă improvizată. Afacerile sunt afaceri, Gheorghe, spuse Radu cu un rânjet care nu ajungea la ochi. Dar băieții mei vor o felie mai mare din transport, altfel drumul tău spre Constanța devine periculos. Ion privea de la distanță, inima accelerându-i. Văzu cum mâinile se strângeau, pahare cu țuică turnată din sticle ascunse se ciocneau, dar ochii lor, acele priviri reci, calculatoare, trădau adevărul. Era o ambuscadă în miniatură, genul de confruntare care se întâmpla în baruri de margine de șosea sau în birouri de fațadă de pe străzile Colentina. Unul dintre oamenii lui Radu făcu o mișcare bruscă, scoțând un cuțit din buzunar și totul explodă. Vasile trase primul, un foc asurzitor răsunând în noapte, urmat de un urlet de durere. Sângele stropi asfaltul ud, un roșu închis care se amesteca cu apa din bălți. Ion îngheță, pumnalul alunecându-i din mână. Unchiul lui se repezi înainte, lovind cu pumnii, dar un glonț îl lovi în umăr, rupând materialul costumului și lăsând o pată umedă care creștea rapid. În haosul care urmă, împușcături sporadice, strigăte și pași fugari pe alea întunecată, Ion realiză că asta era lumea în care crescuse. Loialitatea însemna să ucizi pentru familie, dar trădarea pândește la fiecare colț. El alergă să ajute, târând unchiul înapoi în umbră, simțind sângele cald pe mâini. Nu te lăsa, unchiule, șopti, dar ochii lui Gheorghe erau plini de furie, nu de recunoștință. Asta e prețul, băiete, și tu vei plăti într-o zi. Dar în acea noapte, când ambulanța falsă, o dubă veche cu însemne furate, îi luă pe răniți spre un spital clandestin în subsolul unei fabrici abandonate, Ion jură în sinea lui că va găsi o cale de ieșire. Nu știa că anii de exil îl vor aduce înapoi, confruntat cu aceleași umbre, într-un conflict care avea să divizeze familia pe veci. Ceea ce părea o simplă ceartă de clan era doar începutul unei răzbunări care avea să curgă sânge pe străzile Bucureștiului. Anii au trecut ca un tren accelerat pe șinele ruginite ale istoriei, dar pentru Ion Popescu timpul se întinsese ca o rană care nu se vindeca niciodată pe deplin. După acea noapte sângeroasă din 1989, Revoluția a răbufnit ca un vulcan în București, răsturnând totul cu haosul ei de gloanțe și promisiuni false. Străzile Ferentariului, odată dominate de șoaptele clanului, acum răsunau de lozinci și tunurile tancurilor care treceau greoi pe asfaltul crăpat. Unchiul Gheorghe supraviețuise împușcăturii, dar umărul lui rămăsese o masă de carne cicatrizată, un memento al trădării lui Radu Vulpea. Clanul Popescu se întărise în haosul postcomunist, trecând de la contrabandă cu țigări la afaceri mai mari. Trafic de fier vechi din fabrici închise, mită pentru licențe la primărie și chiar legături cu mafioții din Balcani care inundau piața cu arme din fostele depozite iugoslave. Ion, acum la 20 de ani, crescuse în ritmul acelui haos, fusese promovat la om de încredere, un rol care însemna să conducă furgonete Dacie modificate, cu suspensii întărite pentru a transporta pachete grele de marfă, uneori țigări Kent aduse din Turcia, alteori piese auto furate din parcări de pe autostrada A1. Purta un costum ieftin, cumpărat de la piața Obor, cu cravată subțire și o pereche de pantofi lustruiți, care ascundeau urme de noroi de la malul Dâmboviței. Tatuajul pe antebraț, un șarpe răsucit în jurul unui pumnal, simbolul loialității față de unchi, îl ardea uneori ca o ironie crudă. Dar în fiecare seară, după ce se întorcea în apartamentul mic de pe calea Rahovei, unde mirosea a mâncare fiartă și fum de țigară veche, Ion
se așeza la masa scoroasă și visa la altceva. Văzuse prea mult sânge, un asociat împușcat în cap într-un bar de pe strada franceză, corpul căzând peste mese lipicioase de bere. O înmormântare clandestină în cimitirul Belu, unde sicriul era gol, iar familia șoptea blesteme peste o groapă proaspătă. Într-o seară de toamnă târzie, 12 octombrie 1992, la ora 10 seara, Ion stătea într-un birou de fațadă, o agenție de transport de pe strada Berzei, cu ferestre închise cu jaluzele prăfuite și un birou masiv unde unchiul ținea contabilitatea. Mirosul de hârtie veche amestecat cu cel de coniac contrabandat din Grecia umplea aerul, iar un radio vechi cânta manelele lui Nicolae Guță, un fundal ironic pentru discuțiile lor. Gheorghe, acum mai gras și cu părul argintiu, bătea cu pumnul în masă, fața lui roșie de furie. Radu Vulpea a furat ruta noastră spre Constanța, băiete. Clanul Ionescu controlează acum portul, cu ajutorul unor milițieni pensionari care iau șpagă ca pe bomboane. Trebuie să lovim. Un atac pe podul de la Giurgiu, noaptea, cu mașini blocate pe ambele sensuri. Tu conduci furgoneta cu băieții. Ion simți un gol în stomac, ca și cum ar fi înghițit plumb topit. Îl privea pe unchi, văzând nu pe protectorul din copilărie, ci un om consumat de setea de putere. Unchiule, poate negociem. Revoluția a schimbat lucrurile. Poliția e mai dură acum, cu Interpolul pe urmele noastre. Nu mai e ca pe vremuri. Vocea lui era calmă, dar mâinile îi tremurau sub masă, amintindu-i de acea noapte din 1989, când sângele unchiului îi murdărise cămașa. Gheorghe râse răgușit, turnând coniac în pahare crăpate. Negociem? Cu trădători? Loialitatea e sânge, Ion. Tu ești sângele meu. Dacă nu faci asta, ești ca el, ca tatăl tău, care a murit fugind de datorii. Menționarea tatălui, un șofer de camion care dispăruse în 85, probabil ucis de rivali, fu ca o lovitură. Ion în cuviință, dar în minte îi se învârtea un plan nebunesc. Să fugă, să dispară în mulțimea de șomeri care umpleau străzile postcomuniste. Tu poți simți acel moment de ruptură, nu-i așa? Aerul greu din birou, cu miros de tutun turcesc și hârtie arsă de la documente false, sunetul traficului de pe Berzei filtrându-se prin ferestre și tensiunea dintre unchi și nepot ca o frânghie întinsă la limită. Noaptea aceea, Ion conduse furgoneta spre podul de la Giurgiu, un convoi de 3 mașini, o ladă albastră în față, plină cu benzină pentru baricade și o Skoda veche în spate, cu Vasile Câinele la volan, acum un veteran cu cicatrici noi pe față de la o închisoare din Rahova. Drumul era întunecat, farurile tăind ceața de pe câmpurile aride, iar radioul șoptea știri despre corupție în guvern. Dar la jumătatea drumului, pe o șosea secundară lângă un sat uitat, Ion opri brusc. Trebuie să verific motorul, minți el coborând cu o lanternă în mână. Inima îi bătea ca un ciocan, sudoarea curgându-i pe frunte sub lumina lunii. Când ceilalți se opriră, el alergă în întuneric, lăsând furgoneta în urmă. Pașii lui răsunau pe pietriș, urmat de strigăte. Ion, trădătorule! Gloanțe zburară peste capul lui, ricoșând în trunchiurile copacilor uscați, dar el se aruncă într-un șanț umed, mirosind a pământ și apă stătută. Alergă ore întregi, prin câmpuri și sate adormite, până ajunse la o gară mică pe linia spre Ploiești. Acolo, cu ultimii lei din buzunar, cumpără un bilet spre Cluj, urcându-se într-un tren de marfă care duhna a cărbune și ulei. În vagonul gol, ghemuit pe podeaua rece, Ion plânse pentru prima oară de ani buni, nu de frică, ci de ușurare amară. Fusese crescut în clan, dar sângele familiei îl trăda acum pe el însuși. Exilul începu așa. Un puș de 20 de ani în Cluj, lucrând la o fabrică de textile, schimbându-și numele în Ioan Petrov, ascunzându-se sub o identitate falsă cumpărată de la un falsificator din piața locală.
Acolo, în apartamente mici cu pereți subțiri, unde vecinii ascultau manele la maxim, el învăță meseria de sudor, căsătorindu-se cu o fată simplă pe nume Maria, care nu știa nimic din trecutul lui. Dar umbrele nu dispăreau. Scrisori anonime ajungeau ocazional, de la Vasile sau alții. Unchiul te caută, trădarea costă scump. Ion ignora, dar noaptea visa la podul de la Giurgiu, la sângele care nu curgea atunci, dar amenința să curgă. 4 ani mai târziu, în 1996, vestea ajunse ca un trăsnet. Maria era însărcinată, dar un accident la fabrică, o mașină care derapa pe gheață pe drumul spre Turda, o lăsă în comă într-un spital din Cluj. Doctorii cereau bani pentru operație, bani pe care Ion nu-i avea. Atunci trecutul îl chemă înapoi. Un apel de la un vechi contact. Gheorghe are nevoie de tine. Radu Vulpea a lovit din nou. A ars un depozit al nostru pe malul Argeșului. Dacă vii, îți dă ce trebuie. Ion ezită, dar privirea Mariei în patul de spital, palidă sub lumina fluorescentă, îl făcu să cedească. Cu un tren de noapte spre București, el se întoarse în iadul pe care îl părăsise, nu ca fiu al clanului, ci ca un străin cu o datorie de plătit. Dar în gara de nord, sub ploaia rece de toamnă, când unchiul îl aștepta cu o mașină neagră parcată în umbră, Ion nu știa că întoarcerea asta va redeschide rănile vechi, transformând o simplă datorie într-o ruptură finală, unde loialitatea se va amesteca cu trădarea într-un dans mortal pe străzile capitalei. Ploaia bătea mărunt pe acoperișul mașinii negre o Dacie Logan, modificată cu geamuri fumurii și plăcuțe false, parcată în umbra unui stâlp de iluminat stins din gara de nord. Ion coborâ din trenul de noapte, geanta veche de piele atârnându-i grea pe umăr, plină cu câteva haine și un plic cu documente false pe care le luase din Cluj în grabă. Aerul rece de toamnă din 1996 duhna a fum de trenuri diesel și a urină uscată de pe peron, amestecat cu mirosul de castane coapte de la un vânzător ambulant care își strângea marfa sub o prelată udă. Inima îi bătea tare, ca un ecou al pașilor de odinioară prin beciurile clanului, dar acum era un străin în propriul oraș, părul mai lung, barba crescută, hainele simple de lucrător la fabrică, fără tatuajul șarpelui vizibil sub mâneca jachetei ponosite. Gheorghe, tăietorul, aștepta sprijinit de capotă, silueta lui masivă conturată vag de lumina unui chioșc închis. Avea acum peste 50 de ani, părul alb total, fața brăzdată de riduri adânci, ca niște șanțuri de pe șantierele abandonate ale comunismului târziu, și un pardesiu gri lung care flutura în vânt. În mână ținea o țigară aprinsă, fumul ridicându-se leneș spre cerul plumburiu. Când îl văzu pe Ion, apropiindu-se, ochii lui, aceiași ochi reci ca oțelul unui cuțit, se îngustară. "Băiete, sau cum te mai cheamă acum? Ai crescut, dar miroși a fugă," spuse el cu vocea aceea răgușită, ca un motor vechi pornit pe benzină proastă. Nu era îmbrățișare, doar o strângere de mână fermă, degetele unchiului strivindu-i palma ca o avertizare. Mașina porni cu un hurducăit, ștergătoarele frecând parbrizul ud, și se strecură prin traficul haotic al nopții bucureștene. Străzile de pe lângă gară erau pline de umbre. Prostituate în fuste scurte sub felinare pâlpâitoare, șoferi de taxi claxonând furioși la un camion blocat și polițiști în uniforme uzate care fumau în colțuri, ignorând haosul post-revoluționar. Ion privea pe geam, recunoscând clădiri vechi, blocul de pe calea Griviței, unde fusese prima lui misiune de contrabandă, barul de pe strada Dionisie Lupu, unde Vasile Câinele își pierduse un deget într-o bătaie. "Cum e ea?" întrebă Gheorghe, schimbând vitezele cu o mână, cealaltă pe volan. "Maria, doctorii spun că are șanse, dar banii. 50 de milioane de lei vechi pentru operație și terapie. Am adus ce-am putut, dar nu ajunge." Vocea lui Ion era joasă, încărcată de oboseală, amintindu-i de nopțile albe din Cluj,
când stătea lângă patul soției, ascultând bipul monoton al aparatelor. Unchiul râse scurt, un sunet uscat ca frunzele căzute pe trotuar. Bani? Clanul are, dar nimic nu e gratuit, Ion. Ai fugit ca un laș în 92, lăsându-ne pe podul de la Giurgiu să ne descurcăm singuri. Radu Vulpea a profitat, a luat rutele noastre spre Constanța, a mituit poliția portoară cu dolari din trafic de arme din Serbia. Acum el controlează tot traficul de fier vechi și piese auto pe A2. Dar eu am un plan, un depozit al lor pe malul Colentinei plin cu marfă. Tu intri, iei ce trebuie și pleci cu banii. Simplu. Mașina viră brusc pe o stradă lăturalnică, spre un bloc gri din cartierul Pantelimon, unde luminile ferestrelor pâlpâiau ca ochi suspicioși. Mirosul de benzină și fum de la o fabrică veche se infiltra prin geamurile crăpate, amestecându-se cu cel de sudoare din mașină. Tu poți simți tensiunea crescând, nu-i așa? Sunetul roților pe asfaltul ud, șoaptele radioului care transmitea știri despre corupție în guvern și privirea unchiului care îl măsura pe Ion ca pe un cal de curse, util, dar nesigur. Ajunseră la un apartament de la etajul al 3-lea, o ascunzătoare a clanului, ușa de fier zăvorită cu 2 lacăte, interiorul mirosind a mâncare rece de la un frigider vechi și a tutun turcesc. Vasile Câinele era acolo, mai bătrân acum, cu o cicatrice proaspătă pe obraz de la o ceartă în închisoarea de la Gherla, purtând o vestă de piele uzată peste o cămașă albă pătată. Trădătorul s-a întors, mormăi el, turnând țuică în pahare mici, dar ochii lui aveau o sclipire de respect amestecat cu suspiciune. Mihai Consilierul stătea la o masă improvizată din scânduri, cu un caiet deschis, plin de numere scrise de mână, evidența datoriilor, rutele, numele informatorilor din poliție. Discuția se încinse rapid, sub lumina slabă a unei veioze cu abajur prăfuit. Gheorghe deschise un seif ascuns sub podea, scoțând un teanc de bancnote legate cu sfoară, lei vechi, dar suficienți pentru operație, plus un pistol vechi de calibru 9 mm, un TT-33 rusesc moștenit din vremurile comuniste. Ia-le, dar întâi ajută-ne. Radu a trimis un mesaj azi. Amenință să atace un convoi al nostru mâine noapte pe șoseaua spre Ploiești. Tu cunoști terenul, ai condus furgonetele acolo. Mergi cu Vasile, pândește-i de pe un deal și dacă miroase a ambuscadă, sună-ne. Ion ezită, simțind greutatea armei în mână, metalul rece amintindu-i de noaptea din 1989, când sângele unchiului îi murdărise palmele. Nu sunt al vostru anymore, unchiule. Am o viață acum, o familie. Dă-mi banii și lasă-mă să plec. Dar Gheorghe se aplecă înainte, fața lui aproape de a lui Ion, respirația mirosind a coniac și furia acumulată. Familie! Tu ești familia mea, sângele surorii mele. Radu a ucis-o pe ea indirect și acum vrea să ne îngroape pe toți. Dacă nu ajuți, banii ăștia ard în foc. Loialitatea nu se negociază. Noaptea trecu în șoapte și planuri, Ion adormind pe un pat improvizat din saltele vechi, visele pline de umbre care alergau pe podul de la Giurgiu. Dimineața, cu soarele slab filtrându-se prin perdelele rupte, plecară spre depozitul de pe malul Colentinei, o clădire abandonată, cu pereți de cărămidă scorojită și ferestre sparte care lăsau să intre vântul rece. Vasile conducea o Skoda veche, motorul hurducăind pe drumul plin de gropi, radioul cântând un șlagăr vechi despre dragoste și trădare. De ce te-ai întors, băiete?" întrebă el, suflând fum pe geam. Pentru ea, pentru Maria. Dar în sinea lui Ion știa că era mai mult. Un nod nerezolvat. O datorie față de trecut care îl trăgea înapoi ca un cârlig înfipt adânc. La depozit, aerul duhna a metal ruginit și apă stătută de la râul din apropiere, iar paznicii clanului Ionescu, 2 tipi în jachete de piele cu căști radio și puști de vânătoare, păzeau intrarea. Ion și Vasile se ascunseră în spatele unui morman de paleți putrezi, observând mișcările lor prin binoclul vechi al unchiului.
Un camion apăru încet, încărcat cu cutii de piese auto contrabandate, șoferul un tip slab cu mustață, flancat de Radu însuși, acum un bărbat de vreo 45 de ani, cu păr grizonat și un costum italian scump, dar ochii aceia de vulpe, calculatori, neschimbați. Negocierea începu înăuntru, voci ridicate răsunând slab prin pereți, dar Ion văzu ceva greșit. Unul dintre oamenii lui Radu scoase un telefon mobil, șoptind ceva rapid. "E o capcană," murmură Ion, inima accelerându-i. Vasile înjură, scoțând pistolul, dar înainte să poată reacționa, un foc răsună din depozit. Nu împușcături, ci un zgomot de sticlă spartă urmat de strigăte. Ei alergară spre ieșire, dar era prea târziu. Ușa se trânti și fumul negru începu să iasă pe ferestre, mirosind a benzină ars. Radu fugi primul, urcându-se în camion, lăsându-și oamenii în urmă. Ion se repezi înainte, ajutând un paznic rănit. Un băiat tânăr, probabil nepot de al cuiva, cu picături de sânge pe față de la o tăietură superficială. "De ce?" șopti băiatul. Dar Ion nu avea răspuns. Vasile trase în aer pentru a alunga urmăritorii și ei se retraseră în umbră, cu Ion simțind gustul amar al revenirii. Unchiul avea dreptate, războiul nu se oprise și acum el era prins în mijloc, între loialitatea veche și viața nouă care se destrăma. Dar în acea seară, când se întoarseră la ascunzătoare și Gheorghe citi raportul, ochii lui sclipiră de o furie rece. "Radu știa că vii, cineva dinăuntru ne-a trădat și tu, Ion, ești următoarea țintă pe listă." Ascunzătoarea din Pantelimon părea acum un cuib de șerpi, cu pereții subțiri vibrând de la zgomotul traficului de pe șoseaua Iancului, unde camioanele hurducăiau spre centru încărcate cu marfă dubioasă. Ion stătea pe marginea patului improvizat, cu paharul de țuică neatins în mână, simțind privirile grele ale celorlalți ca niște lanțuri invizibile. Gheorghe se plimba de colo-colo prin cameră, pașii lui grei răsunând pe podeaua de lemn crăpată, fumul țigării lui ridicându-se în spirale leneșe spre tavanul pătat de umezeală. Mirosul de coniac vechi și sudoarea acumulată umplea aerul, amestecându-se cu cel de la farfuria cu mâncare rece, niște sarmale uscate de pe masa din colț, uitate în haosul discuției. "Cineva dinăuntru a vorbit, unchiule," spuse Vasile câinele. Vocea lui joasă și răgușită, ca un câine care mârâie înainte să muște. Stătea sprijinit de perete, cu vesta de piele deschisă, lăsând să se vadă cămașa pătată de transpirație și cicatricea proaspătă de pe obraz, moștenire din închisoarea Gherla, unde petrecuse 2 ani pentru o spargere eșuată. Am văzut cum băiatul ăla de la depozit a șoptit la telefon. "Radu nu vine niciodată nepregătit. Și tu, Ion, ai fost văzut în Cluj, zvonuri că ai contacte cu poliția locală, că lucrezi la fabrică și te ții de curățenie." Ochii lui Vasile se fixară pe Ion, plin de o suspiciune care tăia ca un cuțit. Ion simți un val de furie urcându-i în piept, dar îl înăbuși, strângând paharul atât de tare încât sticla crăpă ușor sub degete. "Eu? După ce am venit înapoi pentru bani, pentru Maria. Am fugit de voi în 92 ca să scap de asta, nu să vă vând." Vocea lui răsună în cameră, dar Mihai, consilierul, ridică o mână osoasă, cu degetele îngălbenite de la țigări, oprindu-l. Stătea la masa cu caietele deschise, ochelarii trași pe nas, numărând în șoaptă sumele pierdute în incendiul de la Colentina. "Nu e timp de ceartă, băieți. Clanul Ionescu a ars depozitul nostru. Pierderi de 200 de milioane de lei vechi în piese auto și fier. Radu vrea război total acum. Are legături cu mafioții din Constanța. Aduc arme din Bulgaria pe sub nasul vămii. Dacă nu lovim noi primii, ne îngroapă." Gheorghe se opri brusc, răsucindu-se spre Ion cu o privire care ardea ca jarul unei țigări stinse pe piele. "Loialitate, băiete. Asta e tot ce contează. Sora ta. Mama ta, adică, a murit din cauza lui Radu. Accidentul ăla de pe A1 în 85 nu a fost frână defectă. El a pus benzină în rezervor ca să pară explozie. Știu de la un martor din clanul lor, un tip pe nume Petrică, care a vorbit înainte să dispară în Dâmbovița.
Cuvintele căzură grele, ca niște pietre în stomacul lui Ion, amintindu-i de nopțile din copilărie când unchiul îi povestise fragmente, dar niciodată adevărul întreg. Mirosul de fum din depozit părea să persiste, amestecându-se cu gustul amar al țuicii pe care o înghiți în sfârșit, simțind arderea în gât ca o pedeapsă. Tu poți simți acel moment de răsturnare, nu-i așa? Aerul greu din cameră, cu miros de hârtie arsă de la caietele lui Mihai și sunetul ploii care bătea acum mai tare pe geamuri, ca un avertisment că furtuna abia începea. Ion se ridică, geanta lui veche zăcând pe podea, plină cu hainele din Cluj care miroseau a viață normală. Detergent ieftin și pâine proaspătă. Bine, ce vrei de la mine, dar după asta banii și plec, pentru Maria. Gheorghe în cuvință încet, scoțând din seif un plic gros cu bancnote și o hartă mototolită a rutelor spre Ploiești. Mâine noapte convoiul lor trece pe șoseaua veche, lângă fabrica de ciment abandonată. Tu și Vasile îl interceptați. Nu ucideți. Doar opriți camionul, luați marfa. Dovada că ești cu noi. Noaptea trecu în șoapte și planuri, Ion dormind superficial pe salteaua aspră, visele pline de imagini suprapuse. Mama lui în mașina răsturnată pe autostradă, flăcări dansând pe asfalt ud și Radu râzând din umbră, cu ochii de vulpe sclipind. Dimineața îi găsi pe toți obosiți, cu cafea neagră turnată din ibricul vechi pe aragazul cu gaz butelie, mirosind a ars și metal. Vasile pregăti armele, un pistol Makarov ruginit și un spray cu piper pentru descurajare, nimic letal, dar suficient să sperie, în timp ce Mihai verifica harta, trasând linii cu creionul. Poliția patrulează mai des acum, cu noile legi anticorupție. Dacă vă prind, e închisoare grea la Rahova. Drumul spre Ploiești fu tensionat, în Skoda veche care hurducăia pe șoseaua A3, cu noroiul de la ploaie stropind parbrizul. Vasile conducea, radioul șoptind știri despre proteste în centru, dar ei ignorau, concentrându-se pe plan. Ion privea peisajul familiar, câmpuri aride presărate cu blocuri neterminate din comunism, un pod vechi peste Prahova unde odată ascunseseră marfă. "De ce crezi că sunt trădător?" întrebă el brusc, vocea pierdută în zgomotul motorului. Vasile suflă fum pe geam, țigara Kent contrabandată pâlpâind. "Pentru că ai fugit. Loialitatea se testează în foc, băiete. Unchiul te iubește, dar sângele trădează uneori." Ajunseră la fabrica abandonată cu o oră înainte de convoi, ascunzându-se în spatele unor containere ruginite, aerul mirosind a ciment uscat și apă stătută din canalul din apropiere. Soarele apunea, aruncând umbre lungi pe șosea, și ei așteptară, inima lui Ion bătând ritmic ca un metronom al trecutului. La 9 seara, farurile unui camion apăreau în depărtare. Un Mercedes vechi, modificat pentru marfă grea, cu 2 mașini de escortă în față și spate, Dacia-uri tunate cu jante lucioase. Radu era în mașina din față, silueta lui vizibilă prin geam, purtând un pardesiu negru care flutura în vânt. Vasile dădu semnalul, ieșind din ascunzătoare cu mâinile ridicate, strigând: "Opriți, avem de vorbit!" Camionul frână brusc, roțile țipând pe asfalt, iar oamenii lui Radu coborâră rapid, cu bastoane și spray-uri în mâini, nu arme de foc, dar amenințare clară. Ion rămase în umbră inițial, dar ieși când auzi vocea lui Radu, calmă și calculatoare. "Ion Popescu, nepotul lui Tăietor, ai crescut, dar miroși a frică din Cluj." Rânjetul lui era fals, ochii scrutând întunericul ca un vânător. "Unchiul tău trimite băieți să-mi fure marfa? Asta e o greșeală. Familia ta a început totul cu accidentul ăla. Eu am răzbunat pe cineva din clanul vostru care mi-a furat ruta în 84. Confruntarea escaladă rapid, cu strigăte și împingeri în jurul camionului. Vasile lovind un paznic cu bastoanele improvizate din țevi de metal. Un zgomot surd răsunând în noapte. Ion se repezi să oprească haosul, apucând brațul lui Radu. "Nu pentru marfă, pentru adevăr. Mama mea, ai fost tu?"
Radu râse, împingându-l înapoi, dar în acel moment un sunet de sirene se auzi în depărtare, luminile albastre pâlpâind pe șosea. Poliția, alertată probabil de un apel anonim, poate chiar de Mihai, gândi Ion în fugă. Toți se împrăștiară, camionul demarând cu un hurducăit, lăsând în urmă doar noroi răscolit și un geam spart de la o piatră aruncată. Înapoi în mașină, alergând spre București sub ploaie torențială, Vasile înjura. A fost o capcană dublă, poliția a venit prea repede. Ion tăcea, simțind trădarea curgând ca apa pe geamuri, dar nu știa de la cine. La ascunzătoare Gheorghe îi aștepta furios, cu un telefon în mână. Radu a scăpat cu marfa, dar a lăsat un mesaj. Spune că tu, Ion, ai vorbit cu poliția și acum clanul nostru e vânat. Un atac pe depozitul din Ferentar noaptea asta. Dacă nu ești cu noi până la capăt, sângele tău va curge primul. Dar în acea noapte, când umbrele clanului Ionescu se apropiară de vechiul lor bastion, Ion realiză că ruptura era ireversibilă și că răzbunarea adevărată abia începea să se reverse pe străzile umede ale capitalei, transformând familia într-un câmp de luptă unde nimeni nu supraviețuia neatins. Noaptea din Ferentari se revărsa ca un nor negru peste depozitul vechi, o clădire de cărămidă crăpată pe malul Dâmboviței, unde apa râului lovea ritmic malurile de beton spart. Un sunet care, amestecat cu vântul rece, părea un murmur de fantome. Ion stătea ghemuit în spatele unui container ruginit, cu inima bătându-i în urechi ca un tambur surd, geanta cu banii strânsă la piept. Un teanc de lei vechi, umed de la ploaie, mirosind a hârtie mucegăită și promisiuni false. Aerul duhna a benzină scursă și fum de la un foc mic aprins în grabă de paznici, care pâlpâia slab, aruncând umbre lungi pe pereții scoroși. Vasile câinele era lângă el cu pistolul Makarov în mână, degetul pe trăgaci tremurând ușor, vesta de piele udă lipindu-i se de corpul musculos, cicatricea de pe obraz strălucind palid sub lumină. Vin, băiete, 6 oameni cu mașini blocate pe alee, șopti Vasile, suflând aerul rece peste țeava armei, ochii lui scanați întunericul ca un câine de vânătoare. Sirenele poliției răsunau slab în depărtare, un ecou îndepărtat de pe șoseaua Chiselev. Dar aici, în mahalaua uitată, legea era a clanului. Gheorghe Tăietorul, coordonat din ascunzătoarea din Pantelimon, vocea lui răgușită crăpând în telefonul vechi. Țineți-i! Nu lăsați marfa să plece! Ion, tu ești ochii noștri! Dacă Radu apare, sună-mă! Dar Ion știa adevărul. Unchiul nu mai avea încredere. Ultima confruntare de pe șoseaua Ploiești fusese un dezastru, poliția venind prea repede, ca și cum cineva șoptise. Și acum, cu mesajul lui Radu răsunând în minte, nepotul trădează din nou, Ion simțea frânghia strângându-se în jurul gâtului. Tu poți simți acel moment de tensiune maximă, nu-i așa? Mirosul umed al râului amestecat cu cel de metal ruginit, sunetul picăturilor de ploaie, lovind acoperișul depozitului ca niște gloanțe mici, și pașii grei ai invadatorilor apropiindu-se pe pietrișul ud. Ușa metalică a depozitului scârțâi, luminând interiorul cu o rază de lanternă, cutii de fier vechi, stivuite haotic, piese auto contrabandate din Bulgaria, ascunse sub prelate prăfuite, și 2 paznici ai clanului Popescu legați cu sfoară groasă, fețele lor palide, umflate de lovituri. Radu Vulpea apăru primul, silueta lui subțirată conturată de pardesiul negru ud, părul grizonat lipit de frunte, ochii aceia calculatori strălucind în semi-întuneric, flancat de 4 oameni în jachete de piele, cu bastoane de lemn și spray-uri cu piper în mâini. El se opri lângă un butoi vechi, turnând țuică dintr-o sticlă ascunsă în buzunar. Gheorghe, știe că sunt aici? Spune-i că marfa e a mea acum și spune-i că nepotul lui a sunat poliția aseară, un apel de la o cabină din Cluj, dar vocea era a lui Ion. Vasile înjură încet, ridicându-se brusc din ascunzătoare, pistolul îndreptat spre grup.
Minciuni, ieșiți de aici sau vă umplem de găuri. Unul dintre oamenii lui Radu se repezi înainte, bastoanele lovind aerul cu un șuierat. Dar Ion interveni, sărind în lumină cu mâinile goale, geanta căzând în noroi. Opriți-vă! Nu pentru marfă! Pentru adevăr, Radu! Mama mea! Accidentul de pe A1! Ai fost tu? Vocea lui răsună în noapte, tremurândă, dar fermă, amintindu-i de băiatul de 17 ani din 89, cu pumnalul în mână. Radu se întoarse încet, rânjetul lui fals, dispărând pentru o clipă, înlocuit de o umbră de regret. Nu eu, băiete, unchiul tău. Gheorghe a pus bomba, să mă acuze pe mine, să unească clanul împotriva mea. Sora ta, mama ta, era martor la o afacere unde el a furat de la proprii lui. A vrut să o tacă, dar a ieșit prost. Eu am salvat ce am putut, dar prea târziu. Cuvintele loviră ca un pumnal în stomacul lui Ion, lumea învârtindu-se în jurul lui, ploaia curgând pe fața amestecată cu sudoare. Vasile ezită, pistolul coborând ușor, dar în acel moment un strigăt răsună din interiorul depozitului. Mihai, consilierul, apărând cu un cuțit în mână, fața lui palidă, ochelarii sparți. Trădare, Ion, tu ai vorbit, dar era prea târziu. Haosul explodă, oamenii lui Radu se năpustiră, bastoanele lovind cu zgomote surde, un spray cu piper împroșcând aerul cu un miros iute arzător. Vasile trase un foc în aer, ecoul răsunând ca un tunet, făcând pe toți să se arunce la pământ. Ion se rostogoli în noroi, apucând un baston căzut, lovind instinctiv un atacator, un tip scund cu tatuaj de vulturi pe braț, emblema clanului Ionescu, trântindu-l lângă container. Sângele curgea acum, nu râuri, ci picături. O tăietură pe brațul lui Vasile, o vânătație pe obrazul unui paznic, roșu închis, amestecat cu ploaia pe asfaltul crăpat. Gheorghe a apărut brusc din umbră, coborând dintr-o dacie veche parcată în alee, silueta lui masivă umbrită de pardesiu gri, pistolul în mână, un TT-33 vechi, moștenit din vremurile miliției. Ion, trădătorule, urlă el, ochi plini de furie oarbă, dar Radu se răsuci, împingându-l pe unchi cu umărul, amândoi căzând într-o grămadă udă. Ion alergă spre ei, separându-i cu forța, mâinile tremurând de oboseală și dezgust. E minciună, unchiule! Mama! Ai fost tu? Gheorghe se ridică gâfâind, fața lui brăzdată de riduri adânci, respirația mirosind a coniac și ura acumulată ani de zile. Pentru clan, băiete, loialitatea cere sacrificii. Ea știa prea mult, rutele, datoriile, Radu voia să ne fure totul. Dar în ochii lui, pentru prima oară, Ion văzu nu putere, ci frică, frica unui om singur, consumat de propriile umbre. Sirenele se apropiară acum, luminile albastre tăind noaptea ca niște cuțite, poliția venind în forță, probabil alertată de zgomotul focurilor. Toți se împrăștiară. Radu fugi cu oamenii lui spre o ieșire laterală, lăsând în urmă câteva cutii răsturnate, fier vechi împrăștiat pe jos, ca oase rupte. Vasile se târâ în umbră, înjurând, cu brațul sângerând. Mihai dispăru în depozit, probabil să ardă caietele. Ion îl apucă pe unchi de braț, trăgându-l spre dacie, dar Gheorghe se smulse, împingându-l violent. Pleacă, tu nu ești sânge al meu, du-te la femeia ta, dar știi că asta nu se termină. Mașina porni hurducăind, lăsându-l pe Ion în ploaie, cu geanta banilor la picioare, dar inima goală. El alergă spre o stradă lăturalnică, pașii răsunând pe trotuar, mintea un vârtej de trădări suprapuse. Ajunse la o cabină telefonică veche, lângă un bar închis unde mirosea a bere veche și regret, și sună la spitalul din Cluj. Maria, am banii, vin acasă. Vocea ei slabă, prin receptor, fu ca o ancoră. Ion, ai scăpat? Dar el știa că nu. Clanul era rupt, sângele cursese, nu râuri, ci suficient să ude rădăcinile urii. Radu supraviețuise, Gheorghe dispăruse în noapte, probabil să reconstruiască din cenușă, iar Ion, cu banii în geantă, se urcă în primul tren spre Cluj, geamurile aburite ascunzând lacrimile.
Anii au trecut de atunci, dar în Ferentari șoaptele persistă în baruri de bea de margine de șosea, unde bătrânii clanului beau țuică și vorbesc de nepotul care a rupt ciclul. Ion a rămas în Cluj, Maria s-a vindecat. Au crescut un băiat care nu știe de umbrele trecutului, dar uneori noaptea el privește spre sud, simțind că răzbunarea nu e sânge vărsat, ci tăcerea care vindecă rănile. Loialitatea adevărată e alegerea de a pleca, nu de a lovi. Și totuși, în inima lui, știe că familia divizată lasă urme, urme care, poate, într-o zi, vor chema din nou.